Bună ziua! Și vreau să fac un nou video pentru... Cred că mulți ați întâmpinat acea eroare SD card, da? La navigație. Eu acum am făcut update la soft și la hărți, care am pus și vestul Europei, cu tot cu România. Și am încercat și cardul, să nu mai pun pe CD muzică, am să-mi pun pe SD card. Și tot îmi dădea eroare SD card, să verific cardul. Și am tot căutat pe forumuri, nimic și nimic și nimic. Doar că spunea că, domne, că ar fi stricat sau că nu citește, are ceva cititor de card. Dar nu este așa. În primul rând vreau să vă zic că ca să citească SD card trebuie să fie SD card, nu cu adaptor. Atenție mare. Da? Eu întotdeauna încercam SD cardul mic în acel adaptor și niciodată nu citea. Am luat un acesta de 32 de giga. Atenție mare, ca să vă vadă până la 32 de giga trebuie să faceți update la soft 5, 2, 3, 8 parcă sau ceva de genul ăsta, nu știu sigur. Deci, cum îl pun, da? Să și vede că se și aprinde sus. Vedeți? Imediat. Da? Și dacă dăm pe setup, acum vă arăt și sistem, informația de sistem. Am ultimul soft 5238, vedeți? Ok, deci poate a fost de folos.